Eu vreau să spun că e ok, dreptul celor plecați psihotare, care noi trebuie să consistit în Constituție, e bine. Dar ce facem cu cei care sunt aici? Cei care plătesc impozite, cei care lucrează zi de zi, care nu părăsesc țara, care stau și învață copiii, care formează PIB-ul, care formează orice, aia ce fac. Noi le zici, stați-o leacă, eu îmi permiteți să vorbesc? Haideți, să nu polemizăm, că altfel ne apucăm mult de... De polemizat. De polemizat. Continuați, vă rog. Cred că la asta vă referiți. De polemizat. Eu asta așa nu... Vă rog. Eu asta așa nu în vedere. Mie îmi place foarte mult pofta. Unora de a aloca 10 locuri pentru diaspora, 5 pentru cei care se află sub controlul separatiștilor, dar eu am să fiu de acord cu colegii, cu domnul Corupceanu, cu domnul Juc, cei care au menționat faptul că trebuie să luăm în considerație și prevederi legale, care le are, este legea... Acordul electoral. Da, acordul electoral. Și atunci când noi menționăm faptul că noi în Republica Moldova avem 3 milioane de alegători, și peste hotară sunt 1 milion, dar de fapt ei se înregistrează, avem 100 de mii sau câte avem acolo, ăștia e altceva, cu totul altceva decât 10%. Părerea de a le acorda 3 voturi celor din diaspora, necătând la faptul că dacă să luăm în considerație experiența vecinilor noștri, ei au alocat 1,5% din voturile deputați, l-au alocat pentru diaspora lor. Fix așa, dacă le dăm lor 3 la ăștia care sunt psihotare, dacă vor să ridice țara, dacă vor să influențeze asupra procesului politic, dacă vor ca aleșii lor să vină acasă. Așa că 3 voturi pentru 3...